În acest salutare și bine v-am regăsit la un nou episod, tot cu F9F pe R. Realistic este? Da, e realistic. Hai mă, că nu-s chiar așa, uite ce aveți. Bun. Așa. Bun, chat. Punem pe pauză, așteptăm până ne bagă și revin. Și ne băga chat pe o hartă pe care nu o îndrăgesc. De regulă. Dar da. Vedem ce se întâmplă. Uite ce fain arată înăuntru. Arată făinuț, trebuie să recunoașteți. Mamă, câte butoane sunt pe aici. Măcar tura asta avem 4 AIM-9B-uri. Nu sunt cel mai grozav rachete, dar... Mă, la viteză mai mică, când începe unul să ia distanță de tine și nu prea poate să facă mari manevre, e util. Sunt utile. Decât nimic, sincer, sunt utile. Uite unde s-au dus F-84-le. F-84-le e unul dintre avioanele care au spawn din alea turbat. Știți ce zic? No, bun. Eu o să mai mănânc o napolitană. Am, neam, neam, neam. Cât timp voi vă uitați, mă uit și eu. Când zboară avionul în linie dreaptă. Asta e gameplay-ul de realistic, chat. Pare rău. Cum adică nu știu să joc realistic? Am neam, neam, neam. O să vă mestec în creier. Sper să mă iertați vreodată în viața asta de muritori. Tupolev 14, ne juca de un chinez. La 4, mă băiatule, lasă-mi mie kilo. Hai că easy kill. O trecut pe lângă. O trecut fix pe lângă, Bagamia și Baluba. Ciupapi Munianu. În chat. Bagamia și. Nu mai zic nimic. Mi-a inspirat maxim.
Hai mă, pe bune. Deci, am revenit. Nou match. Și ce să zic, sperăm la cei mai buni. Uite, fratele. F5-ul. Ne spawnăm și zburăm și decolăm. Și citim chat-ul. Din ce văd, am avea biar mai mic meciul ăsta decât meciul trecut. Sau dacă nu, a, cred că tot pe acolo. Da, ce să zic, m-a fața mea neagră de la nori și mă uitam la un video dubios cât timp am așteptat de la The Style Theorist și nu vreți să știți despre ce era. Gen, foarte dubios că ar făcut experiment. Că gen, dacă e mai bine să te speli și pe picioare sau să lași apa care curge de sus să te spele pe picioare. Și nu știu cum dracu le-a dat. Dar e foarte dubios și interesant că aparent dacă te speli cu săbun pe picioare ai mai multe bacterii după decât dacă nu te speli și lași doar să curgă apa de pe din partea de sus pe picioare, gen. Și încă procesez informația și eu, stați liniștiți. Deci na. Băi, când a ajuns sabul ăla acolo, ce mama naibii? Nu sunt multe. Bă, dar se mai învârte mult asta, că mă enervează. Am văzut Halifax? Nu. Mi se pare că am văzut Halifax. Aolea. Nu că se întoarce. Nu, știți ceva? O lansam. A, nu mai contează. Fix pe lângă, mă. Ca așa fac astea NoB-urile. Ajung lângă, dar nu se lovesc de... Băgă-mi așa. Javelin. Super Mistere B2. Ia vezi. Bră. Și-a luat Crash de la Overload la Wing. Nașpa. Ce știe el să ferească, mă? Na, mă, mai ferește astea. Ia vezi, le-ai ferit? S-a faine? Na, mi-a ieșit sabul ăsta la altă în cur.
Rupeți-l, mă. Pe scăfârlie. A, Seahawk. Cior de șochilor. Ce naiba. Așa, păi da. Nu suntem noi români adevărați? Opa. Ăla e egal cu zero. Ia vezi că acolo sina restul inamicilor. În colțul ăla de hartă. Op, am tras pe dreapta două killer. Am tras. Mă, care sparge sunetul pe lângă mine. Bunilor, ho! Mamă, ce s-au omorât ai mei. I-16, bro, aveau I-16 inamicii. Așa, easy 3 killer. Killer. Trupe, lasă-l. Mai sunt 4 avioane. Interesant. Foarte curios. Săracu, o să vină spre mine frontal. Simt. Buiule, dacă tragi de la 500 de kilometri, nu o să faci treaba. Exact, ce zic. Totul e din închetură, ceapă. Totul e din închetură, 3 kill-uri, ia să vă văd și pe voi. După meciul ăla fail. Acum trebuie și eu să mă revanșez. Să fac kill-uri, treabă. Două bombardieres. Și până nu omorăm unul, nu o să știm unde e alălalt. Mă, du-te-n puii mei. Ai venit și tu. A, a venit și ăsta. Gata, restul le las lor. Ăsta e mă, Rafael, ciudosul că nu mai e pe locul 1. Așa ceva. Bro, vehicle e cel mai ușor de omorât. Acum observ. Oamenii mei au vehicle. Și atunci de ce să nu mă ocup de vehicle? Nu? Era să fac lata. Bro, ce mult faci mă din vehicule. Să-mi bată mama. Na chat. Am aflat vrăjala. Nu-i ca și cum nu știam dinainte, da. Hai aici, că și aici mă iau. Uite, 2800. 123. Păi, dar nu gat eu meciul mai repede?
Rău, am tras în el. Nu mai contează. Și ai mei idioți și nu știu să tace trupe la sol. Doare capul. Bro. Nu uite la ei, mă, e greu să mai atace două trupe la sol, 6-7 avioane. Doamne, chat. Sunt curios în cât timp se gata, deci chiar sunt curios în cât timp. Omul meu s-a întors la aeroport. Bă, poate nu mai avem muniție deloc, nu zic, nu. De ăștia cu F-84F m-ar trebui să dea... Dar mă, vezi, sunt și proști. Îmi pare rău să vă zic. Așa sunt majoritatea playerilor de air. Mă, ca vitele. Se poate găta meciul, se poate câștiga. Nu, eu mă duc pe bază. Click, drop. Întorc la aeroport, click, drop, atâta știu să facă, idioți în puii mei. Gameplay level 0, uite, era gata meciul dacă se zicea pe ăștia. Doamne ajută. Nu mai zic nimic, chat. Vă și-o prost la faza aia, nu nec, dar și cu echipieris de inteligență deosebită. Perfect, am primit și bonusul. Nu știu la ce să dau research. La fuselaj? La cover? Pare că la cover, că îmi dă și strength și... De toate. Plus 1.5. Da, mă, îmi dă mai mult la climb rate. Bun. Astea au fost altele news chat. Până data viitoare, vă salut.